Tu dai cu polovan după mine, mă? Am apucat de dau în ea, că vrea mai sus. Hai înapoi, hai înapoi. Țuică întâia pulă. Că nu-ți trebuie a doua. Ridică de față. Iar e codon. Iară, da. E lemnul care îl luptă ăsta. Aha. Gata. E în cărare. Vine campionul, mă! Hai, ce acolo e cărarea, mă? Da. Mă, nu bloca rata pe spate, mă. Gata. Tăiu! Da, ce Vine m-am jurat? campionul! Unde-i Sebi, băgaia-și pula în gură?